Brand de Henrik Ibsen. În rolul titular, Gheorghe Visu. Adaptarea radiofonică și regia artistică, Ilinca Stihi. Ah, ha, viață! Oamenii, ce preț pun ei pe seama bietei vieți? Și un slăbănong pe viața lui atâta preț pune de parcă sunt șubrezii lui umeri, arcă de mântuirea neamului. Orice jertfesc, o, Doamne Sfânt, dar viața? Viața nu. De două gânduri, cam bizare, fiind copil, râdeam. Un pește speriat de ape vedeam și o bufniță fugind de noapte. De ce râdeam? Întrezăream acel abis, cel dintre ce este așa și cum ar trebui să fie, dintre povara dată ție și faptul că o găsești prea grea. Omul e o bufniță sau pește, creat pentru adâncuri. Lesne i-ar fi să-și ducă viața în bezne, dar tocmai bezna îl înspăimântă. Pe lângă țărmuri se frământă și în peștera-i cu stele plină de nopți. Vrea aer și lumină. Ce-i asta? Soare? Negura dispare? Câmpia strălucește în zare în dimineața de argint? Pe culme sus, o ceată. Vorbesc și râd și... Acum, iată, în brațe, fericiți, se prind și se despart. Doi dintre ei către apus se îndreaptă. În semn de adio, saltă basmale, pălării și mâini. Ei parcă-s de lumină plini și parcă ei alungă ceața. Ah, pe el îl știu. Agnes, da? Fluturar meu strălucitor! Fug mână-mână printre flori, ea e ca fulgul cel ușor. Dacă ai poftă de joc, da? Păcărește! Da? Dar nu mă prinde! Îi scapă! Pe după mijloc el dă s-o prindă, împreună aleargă. Fuga lor e joc, iar râsul ca un cântec sună. Te prind? Da, dar dacă ai să mă prinzi, să nu-mi atingi aripile. Nu, pe palmă te voi ridica și în suflet te închid pe vecie. Opriți-vă! Înapoi! Cine-i? Uite-l! Stați pe gheață! Se poate rupe! De ce te temi? Avem o viață întreagă înainte. Și avem sub soarele fierbinte un veac de cale cel puțin. Și apoi? Ce? Veți coborî în mormânt? Nu! Vom sui la cer cântând. Un veac întreg de mângâiere, o viață, un secol de iubire. Da? Și apoi? Din nou acasă, în cer. De acolo, deci, veniți. Ei, da! De unde, de altundeva? Ce-i drept, e drept. Din Răsărit venim acum, din Valea Mare. Mi s-a părut că v-am zărit acolo. Da, ne-au condus într-adevăr prieteni în cântece voioase. Și să-ți spun, sunt pictor. Dumnezeu a fost bun, dând gândurilor mele zbor să fac o joacă de culori, cum face el din larve fluturi. Dar și mai bun avea să fie pe Agnes, dându-mi o soție. Mă întorceam din sudul blând. Da, un zeu frumos. Ei, Agnes, pornit pe șotii și mii de cântece cântând. Am poposit în sat, aci, nu peste mult, și ea veni. Veni în munți să soarbă aer tare, miros de braz și vânt și soare. În minun cânt șoptea divin, să adun cei frumusețe din izvoare, din păduri, din aștri, din fuga norilor albaștri. Și am pictat. Desăvârșirea. Eu? Uite, un chip de trandafir arzând, cu un cer în ochi de fericire, cu un zâmbet ca un cântec sfânt. Ca orbile ai pictat pe toate. Sorbise șlacom cupa vieții.
atunci îmi vine în minte mie. Tu n-ai cerut-o de soție. O cer. Răspunsul? Da. Doamne! Bine! Și totul e clar. Nunta acestei dragi copile în cânt și în dans ținu 3 zile. Da. De azi noapte am plecat la drum cu flamuri largi și ramuri roată, în cântec vesel până acum, pe dealuri, prin pădurea toată, ne-a însoțit întreaga ceată. Dansând, așa am venit noi. Din cânt de argint beam rând pe rând. Da, și noaptea răsuna de cânt. Din nord venită, ceața grea se risipea când ne vedea. Și unde mergeți? Cale trasă drept spre oraș. La mine acasă. În dimineața aceea sfântă, noi, fără preot, ne-am fost mirii meniți în viața care cântă doar sărbătorilor iubirii. De către cine? De voiasa ceată. În zvon de cupe au izgonit orice furtuni ce-ar vrea să bată umbrarul nostru fericit. Primejdii vânturi alungară și al vijeliei glas cumplit, cu frunze verzi ne-ncununară, soț și soție ne-au numit. Dragul meu! Atunci, drum bun! O clipă, stai, parcă te-aș cunoaște. Nu. Ne-am mai văzut? Îți sunt străin. În școală, ori acasă. Tu ești... Da, în școală am fost amici. Da. E mult de atunci. Să fii tu, oare, tu ești Brand? Da. Ești tu, te recunosc, da, da. Eu te-am recunoscut. Așa, ce întâlnire minunată. Din toată inima mă bucur. Ești cum erai și altădată, închis în tine, niciodată cu chef de joc. Eram străin de voi, posac. Da. Tu totuși cred că mi-ai fost drag. Voi toți care veneați din sud păreați din altfel de plămadă. Eu lângă mare m-am născut, în umbra stânci, pe zăpadă. Ainar, hai să mergem. Ești pastor, nu? Da, capelan. Aha. Mi-e casa aici, colo, oriunde. Și acum încotro mergi, unde? Să nu mă întrebi. De ce? Și eu voi merge cu vasul vostru. Ha, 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 calul meu de nuntă, Agnes. Avem același drum spre mare. Eu merg la o mormântare. O mormântare? Da, a cui? A celui ce ți-e Dumnezeu. Hai, Ainar, hai să mergi. Brand. Cu un giulgiu greu legat într-un sicriu să-l pui. E un Dumnezeu de slugi și sclavi. Nu, nu, n-aveți ce-i mai face. Bolnav de 1000 de ani, zace. Brand, tu ești bolnav. Eu? Da. Sunt ca un brad pe munte, ca un râu în vad, bolnav. E neamul acestui vec. Voi dragoste vreți, râs și joc și un crez mic înțeles deloc. Iar greul suferinței să-l ducă cel ce, cum s-a spus, pedeapsa lumii întregi adus. Cu nuni de spini purtă pe frunte, deci voi puteți dansa acum. Dansați! Ha, înțeleg, e cântul nou. E noul cult ce vieții spune țărână și deșertăciune, cu focul iadului în gușă vrând să ne schimbe în cenușă. Nu, nu-s habotnic. Nu-ți vorbesc ca un slujbaș bisericesc. Nu știu nici dacă sunt creștin, dar că sunt om, aceasta știu și știu prea bine, care chin ne schimbă țara într-un pustiu. E drept, n-am auzit vreodată că scumpa noastră țară înnoată în chef de viață mai ales. Nu ne dă bucuria, yes. Și de ne-ar da. N-ar fi rușine. Fii sclavul fericirii, bine, dar zi de zi să fii ca tine. Nu fii azi unul, altul apoi și altul peste un an sau doi. Ceea ce ești, să fii din plin, nu doar puțin câte puțin. Te duc prin țară și ai să-i vezi pe toți, nici adormiți, nici trezi. Așa-s crescuți că fiecare din toate câte o leacă are. Un pic gravi la altar cu sfinții, câte puțin pioși la spovedit. Puțin apoi ca și părinții cam desfrânați, puțin aprinși de un vers din vreo cântare. Ah, popor de stânci,
trăind pe stânci, sub bici, sub lanț, ai zice că nici când nu-l frângi. Puțin făgăduielnici și puțin zgârciți, uitând în stare de trezie cuvântul dat la vrăbeție, un strop din toate, cum am spus, hoții, virtuți nu merg prea sus, și în lucruri mari, și în lucruri mici, îi ține un strop de rău și un strop de bine, dar rău, că fiecare strop distruge tot ca un potop. Nu, nu-i greu deloc să înjuri, să cerți, e însă mai frumos să ierți. O fi, dar nu e sănătos. Da, poate, neamui păcătos, admit, așa-i, amin și basta. Dar nu văd ce are a face asta cu Dumnezeul meu, pe care vrei să-l îngropi fără îndurare. Tu ești un pictor, dragul meu, pe acel Dumnezeu l-ai zugrăvit frumos, se spune. Este bătrân, nu? Cam așa. Firește. Și cărunt. Da. Abia nu-i chel. Hai, un moșnegel pe față cu o barbă de argint sau gheață. E blând? Da. Dar e grav destul să sperii copiii când îți fac mizerii. I-ai pus papuci în picioare? Vezi? Vezi? Știu prea bine cum apare. Și n-ai uitat de scufă și de ochelari. Și de mai ce? Nu-i glumă, Ainar, dar e un Dumnezeu familial al vostru, al nostru, al neamului natal. Din Mesia fac papistașii un prunc, voi un moș Dumnezeu ce-abia-ș împleticește pașii. A, cum papa în scaunul lui Petru sub cheia dublă vrea să ție întreaga domnului împărăție întinsă de la pol la pol, voi sub un rece zid de pietre o închideți într-un lăcaș gol. Spoierii voastre i se cade un Dumnezeu mai cum se cade, asemeni neamului să fie, bătrân cu scufă și chelie. Nu-i al meu acest Dumnezeu, al meu furtuna-i. Pe Moise înspăimântându-l sus pe Horeb, el a atunat în timpii acei ca un gigant printre pigmei. De mult în Gabaon el soarele-l opri în cale și alte mari minuni făcu. Și-ar face încă și acude n-ar fi neam întreg nepăsător și laș, ca tine. A, neamul vrei să-l schimb puțin? Îl voi schimba. Pe lumea asta m-am născut să-l vindec de boli și de chin. Nu stinge lampa mai înainte de a ști cum o aprinzi apoi. Nu șterge vechile cuvinte cât timp nu ai cuvinte noi. Nu după ceva nou tânjesc. Nu vreau să înalți prin munca mea nici dogma, nici biserica. De mult trăirul răsărit, deci vine, va veni și o seară. Pot amândouă acum să piară. Orice început are un sfârșit. Și legi și norme se cere deci să se transforme din forme moarte în alte forme. Din suflete ciozvârte, din câmpeele de spirit, din aceste capete și mâini, un alt întreg când se va naște, da, Dumnezeu va recunoaște în el pe-ntâiul său model, pe-ntâi născutul său, Adam, puternic, tânăr. Ne grăbeam. Adio. Către fior duc două drumuri. Eu prin nord voi merge. Voi? Prin vest. Drum bun. Drum bun. N-amesteca luminile cu ceața moartă, să știi. Și a trăi e o artă. Tu schimbă lumile mereu. Eu stau cu Dumnezeul meu. Pictează-l, dar cu cârja-i slabă. Eu plec să ți-l cobor în groapă. Da, vă știu, natale locuri, bărci, hangare, case, docuri și biserica bătrână, de copil vă știu. Dar mai sure, mai mărunte împăreți acum, de sub cușma de zăpadă care pare acum mai grea, muntele închide
zarea cerului. Plouă. Ah, vântul suflă în pânză bărci pe valuri. Sub gingia stâncii mari văd prăvăria, podul vechi, ograda strânsă în roșul gard, leagănul prunciei mele. Geme sufletul nebun. Slab și laș, revin acum suflet gol și mână goală. Lângă propriul meu cămin stau în prag, ca un străin tuns, legat, robit de plin. De prin curți și case ies prunci femei bărbați, și ruri lungi pe văi se îndreaptă spre biserica bătrână. Ah, vă știu, inimi goale, minți în ceață. Tatăl nostru, dând să-l spună, vocea voastră n-are o aripă de vrere ca să ajungă în slavă albastră. Și răsună ca o voce doar când cere cea de-a patra rugă mare: dă-ne nouă pâinea noastră. Asta vi credința, o epavă. Dintr-o rugăciune ruptă, sufletele vi se înfruptă. Plec. Un aer viciat e. Pe aici nu bate liber niciun steag în vânt. Hei, cine aruncă? Ce faci, am nimerit! Fată, nu te mai juca! Nevătămat? Nevătămat stă mai departe sus pe stei. Iar vine, mai să-l faci în pare. Ajutor, mă ia în chiare! O, Doamne! Pasărea urâtă, cu moți lățos, cu dungă în jurul privirii roșii, puu, cobea hâdă. Dar unde mergi tu? Mă duc la biserică acum. Așa? Da. Atunci vom merge împreună. Noi doi? Nu, eu mă duc în sus. Biserica e jos în val. Urmează-mă! Urmează-mă și vei vedea biserica din stâlpi de nea. Din nea și ghețuri? Da! Știu! Țin minte de când eram copil, da. Printre ghețari și piscuri de zăpadă, această veche colonadă, numită și în pruncia mea, Biserica de Gheață. Da! Ah, legende multe i-au dat viața. Podeaua ei e un lac de gheață, nămeții groși se grămădesc din noaptea vremilor și o boltă albă arcuiesc deasupra hăului din munte. Da, de stâncă e, da, și de gheață, dar e o biserică măreață. Să nu te duci acolo. Ajunge un răbufnit de vânt, o împușcătură, un strigăt doar și crap. Hai să-ți arăt și niște reni înmormântați între troieni și abia acum în primăvară scoși iar de sub zăpezi afară. Acolo e moartea, îți spun, atât. Iar dincolo e groaznic de urât. Ah, scut fie-ți, domn. Hai, mai bine, hai acolo unde vântul își ține crunt predica prin stânci crăpate, pe unde vuie de cascade și prăbușiri de ghețurie cântă de-a bunuri liturghia sfântă și frig și calțe totodată. Vulturul acolo nu răzbate. Pe piscul negru se așează tăcută pasărea de groază și stă așa cu aripi grele deasupra bisericii mele, ca un cocoș de tablă în vânt. Sălbatic drum, sălbatic gând, lăută spartă, suflet frânt. Ce-i simplu, simplu în veci se ține. Fug lângă altar, biserica mi-a adăpost. Iată-l, hârt și fioros. Uși din preajmă mea arătare. Am pietre dacă tu ai gheare. Fă loc, fă loc. Sunt prima. Hai, umple-mi cu
pomană, sacul. Răbdare! Nu pot, mă așteaptă flămânzi 4 sau 5 ei rabdă. A, e greu să numeri, nu-i așa? Când am plecat, unul murea. Ești scris pe listă? Nu. Ia, stai, te rog. Nu. Ba da, ești, ai noroc. Azi vei primi 3 sferturi doar din cât primeai. V-ați mai împuținat. Vei muri ieri, beata Rangfield. Da, așa-i primare. O gură mai puțin. Primează azi economicul. Veghează să nu te însori iar. Un ban nu mi-a rămas măcar în pungă ori în buzunar. Da, ați picat taman la timp, Agnes și Einar. Păi puținul n-ai cum al împarte când guri flămânde, mâini ce cer. Ar trebui să dea în schimb din partea lor măcar o parte și celor ce de foame pierd. Ah! Bine ai venit și tu, străine. Te-ai auzit, de foame te scoate din pungă tot ce poți. Nestingerit, noi primim orice ni se aruncă. Numele unui idol sunt și 10.000 ce nu se-mi vând. Nu vorbesc, cer. E piatră o vorbă în burta care vrea o ciorbă. Nu știi ce mult a suferit poporul aici și ce cumplit. Au fost boli, foamete, prăpăd. Mulți sunt morți, Brand, aici. Da, văd. Și totuși rămâneți de piatră. De-ați fi târât pe lângă vatră un trai moleu și laș de câine, v-aș plânge acum că n-aveți pâine. Cel care în 4 labe zace ca vitaie și îl lași în pace. Cel care zilnic putrezește greu, într-o liniște de moarte, pot crede că l-a șters firește și Domnul din eterna-i carte. Dar el fu milostiv cu voi, doar ce v-a dat vă ia înapoi. Bă, deja le-a noastră râzi. Noi vă dăm pâine și ăsta ne jură. Ah, sângele-mi de-ar fi izvor de izbăvire. Torent l-aș revărsa din mine pe tot. Dar să vă ajut acum, păcat e. Doar Domnul din glod vă va scoate. Poporul viu din suferinți putere încheagă. Dar turma, cât stă în nesimțire, nu-i vrednică de mântuire. Furtuna în fiord porni de parcă glasul i-o stârni. Îl mânie pe Dumnezeu. Minuni nu face domnul tău. Ce vânt! Cu pietre și ciomege să-l gonim pe fărălege. Ajută! Iisuse bune! Ei, ce-ți lipsește? Haide, spune! Nu lipsa m-a gonit pe drum, ci groaza urlacul. Și spune, ci? Băi, nu sunt stare. Un pastor să-i dea adinare. Nu-i niciun pastor. Sunt pierdută, băi, Doamne. Crunt am fost bătută. Eu poate totuși unul știu. Să vină cât nu-i prea târziu. Întâi să aud nevoia. Peste fiord. Zi! Omul meu, 3 prunci flămânzi și casa goală să-l ierți. Îl ierți fără îndoială. Vorbește. Noi nici Dumnezeu, nici oameni n-am avut la greu. Cel mic s-a chinuit atât că el de chin l-a omorât. L-a omorât? Copilul, l-a omorât copilul. Da, când s-a trezit din fapta sa, mânia-i către sine întoarsă ca un torent crunt se revarsă. Alină-i sufletul la vreme. Furtuna-i grea și marea geme, dar el a mai trăit nu poate. Da. Nici a murit. Culeșul șade în brațe, umblă lung și lat și-l strigă pe cel necurat. Da, aici. Da, ce Dumnezeu! Nu ține de districtul meu! O barcă și la drum! O vreme ca asta, orice om se teme. E o potecă? Nu-i drum pe unde să mai treci acum. Când am venit, pârâul mare a rupt podețul din cărare. Hai, barca! Păi nu se poate, vezi marea în țărm și în stânci cum bate. Priviți, cad sparte stânci, acum fiordul întreg e ca într-un fum. Din cauza nu se ține nici slujba sfântă. Voi știți bine, celui ce moare e tot una, n-așteaptă întâi să stea furtuna. Dați barca? Da, dar să nu pleci. Și cine-și riscă viața? Eu nu. Nici eu, să mergi la moarte înseamnă. Nu-i chip să vă poarte stăpânul vostru prin fiord, al meu cu mine e. Ah, moare! Mi-ajunge doar un om la pânză ori la copăi. Niciunul? Vreți pomană doar? Eu cer să vă dați viața în dar. Să nu cer asta.
Jos din barcă, pe domnul, uite cum îl încearcă. Ce vânt! S-a rupt parema. Bine, atunci nevastă, hai cu mine. Eu? Dar ei? În pace îi lasă. Nu pot. Nu pot? Am prunci acasă. Pe slab pământ clădiți voi casă. L-auzi, Einar? Da, Agnes, e tare ca stihia. Cu domnul mergi, fă-ți datoria. Brand, iată-l că vine pe drumul jertfei, lângă tine. Să vină. Eu? Te-am dăruit. De n-ai fi, m-aș fi dăruit eu însumi și aș fi mers cu el. Și acum? Nu sunt tânăr, am un țel, nu pot. Ce ai spus? Nu am curaj. Un ocean stă, uriaș. Cascade stau furtuni de aici înainte între noi. Stai, Bran, merg eu cu barca. Bine, hai. Ce faci? Stai, de Iisuse, stai. Unde ți-e casa? Acolo, sub stânca neagră între chei. Agnes! Agnes! Hai să mori, Agnes. Nu ieși din port. Suntem cu domnul trei la bord. Asta e moartea. În sudori, spaima și groaza l-au scăldat, iar acum chipul izbăvit de noi. Ce amăgire schimbă oare noaptea în zi strălucitoare? El din iadul larg deschis a văzut doar suprafața. Ceea ce a însemnat cu foc numele-i fără noroc. Atât că pruncul și-a ucis. Dar cei doi micuți din casă, ei n-aveau cum să priceapă, ei... Stigmatizați pe viață cu un semn făcut să înfrunte ani, decenii, ei, primind drept moștenire cruda asta amintire, ei crescuți în raza faptei săvârșită în acea noapte, ei cu gândul lor, cuptor de cadavre ce vor arde împuțit până la moarte, și el n-a înțeles că lor crima le-a dat să poarte. De atunci, din noaptea primă, neam din neam, merg drum de crimă. Pentru ce? Ca un abis e răspunsul. Au ucis. Ce poți șterge prin tăcere? Ce îndrepți prin mângâiere? Ce judecător va fi într-a judecății zi? Ce dovezi? Ce mărturie duce bietul delingvent? Oare poartă cu mândrie moștenitul document? Va fi bun răspuns de dat. Tata e singur vinovat? Ah, nu-i unul dintr-o mie să întrevadă și cunoaște muntele de datorie, muntele pe care îl naște vorba simplă a trăi. Iar ne întâlnim. E scris așa. N-aveți cu ce-i mai ajuta. Lui nu, dar în coliba ci sunt încă trei ființe vii. Și? Din ce am luat, le dăm și lor cât de puțin, ca ajutor. De-ai dat tot, însă viața nu, nimic n-ai dat, să știi. De-ar fi zăcut lovit de moarte pe fundul unei corăbii sparte, n-aș mai fi pregetat deloc. Și viața mea aș fi pus-o în joc. Dar pentru sufletul lui, nimic. Suntem, cum știi, un neam calic. Întoarceți-vă ochii, dar de la înălțimile de jar. Nu mai trăgeți cu un ochi la cer, cu altul spre pământ, când într-un juc de fier v-ați pus grumazul și v-ați frânt. Gândeam că ce să-ți mai îndrug, ne înveți cum să scăpăm din jug. Aveți puteri? Tu ai. Cum eu? Mulți ne arătară drumul greu și ne-au vorbit de el, dar nu au mers pe drumul greu, doar tu. Ce vrei să spui? Mii de cuvinte, nu-s cât o faptă, ia aminte, eu vin trimis de întregul sat, voiam un om și te-am aflat. Ce vreți? Să ne fii pastor. Cum? Aici?
Poate, cine știe, ai auzit că în parohie noi n-avem pastor. Da. E, înainte sat mare aveam, acum e mic. Când am rămas fără merinte, iar anul crâncen și calic, când ne-a înghețat semănătura și molimele ne-au bătut, când sufletele au decăzut, când se încreșta de foame gura, când grâu și carne s-au sfârșit și pastorul ne-a părăsit. De această jertfă nu sunt stare. Eu am o datorie mare, îmi trebuie oceanul vieții, îmi trebuie pământul întreg, eu nu pot sufletul să-l leg aici, unde mă închid pereții acestor stânci și unde sună cuvântul surd, ca într-un mormânt. Ecoul lui mai lung răsună când stâncile-i răspunge mând. Dar cine în umbră s-ar închide când pajiștea cu flori lâmbie? Sau cine are într-o pustie când holdele sunt nesfârșite? Și cine poartă pietre în cârcă sub soarele arzând pe câmpuri? Pricep ce faci, nu și ce ai spus. Nimic nu-ți mai pot spune. Sus în barcă, hai! Deci datoria aceea ți este foarte dragă și opera aceea e simbria chemării tale? Viața întreagă mi-e ea, mi-e rost, mi-e căpătâi, mi-e tot ce am. Atunci rămâi. De-ai da chiar tot, dar viața nu, n-ai dat nimic, așa spui tu. Un singur lucru nu poți da. Acesta-i propriul tău eu. Nu-l poți opri, nu-l poți lega. E ca un râu în drumul său. El curge spre ocean, mereu. Din bălți, din zmârc, schimbat în ploaie, oricum el drum spre mări își taie. Cine te-a învățat astfel de vorbe? Tu, săvârșind acea minune, când marea clocotea nebună, tu, înfruntând val și furtună, tu, gata să te sfarmi de stânci, te-ai avântat pe ape adânci și în hula mării o înfruntași să-l mântui pe un ucigaș. Atunci, prin sufletele noastre, când rece, când fierbinte, vânt și soare din tării albastre ne-ai străbătut și în vis și în gând, și am auzit cum depărtat în noi un clopot a sunat. Se va uita tot mâine, deci vom coborî când ai să pleci drapelul de speranțe noi, cel fluturaș azi peste noi. Acolo unde nu-i putere, nicio chemare nu se cere. Când nu poți fi ce ar trebui, fi numai ceea ce poți fi. Fi omul greului pământ. Vai ție, ce ne stingi plecând lumina, și vai nou, care o clipă te-am zărit în zare. Toți cu frunțile în pământ se întorc tăcuți acasă. Frânt grumazul, gândul frânt, grea povară îi apasă, ca sub biciul înjosirii, ca pe un drum străin și închis, ca părintele omenirii alungat din paradis, ca și el pe frunte poartă umbra raiului pierdut și cunoașterea deșartă întru care au străbătut. Omul acesta vreau nou curat să-l recreez, inimii lui aspre, ruptă din păcat, să-i dau un crez și să-l redau prin crezul meu înapoi lui Dumnezeu. Agnes, mă asculți de parcă ar curge cântece prin aer. Ascultând, ai stat în barcă între valurile crunte. Ce ți arată ochii, Agnes? Țărmul sau fiordul? Nici fiord, nici țărm. Văd doar un pământ larg, sub un cer ca dimineața. Fluvii curg, soarele alungă ceața. Palmieri în depărtare văd, blând se leagănă de vânt, umbre așternând pe zare. Semn de viață nu-i, îmi pare un pământ abia născut. Dar un murmur umple zarea și se aude răsunând, piere acum sau te mântui, împlinește-ți deci chemarea, populează acest pământ. Ce mai vezi? Inima mea e ca o lume nenăscută.
visul încă închis sub ploape, fapta încă neîmplinită murmură. Simt cum Domnul ne cuprinde într-o privire de tristețe și iubire, ca un soare în zori când arde, totuși trist până la moarte. Aud voci cum umplu zarea. Te vei naște acum, născându-i, piere acum ori te mântui, împlinește-ți deci chemarea. Da, da, prin suflet numai. Iată astrul, calea mea. Dintr-al neputinței neam, el va naște un nou Adam. Poarte-și lume unde știe cântecele de sclavie. Dacă în drum mă vor lovi, jur pe cer, îi voi strivi. Orice om de pe pământ are dreptul vechi și sfânt a fi el întreg. Nu pretind mai mult nici eu. Să fii tu însuți? Dar păcatul moștenirii... Cine apare acolo? Cocârjata, abia călcând. Suflă greu, stă, se înfioară, se proptește, parcă arcade, și cu degete uscate ține strâns de buzunare, parcă ascunde o comoară. Pare un uliu prins în cuie pe un perete de hambar. Ce amintire mă îngheață, urcând așa din fiord. Baba asta îmi pune în față și în suflet vânt de gheață. Doamne, ăsta-i maică mea. Pe aici o fi? O, sărac de mine, parcă aș fi orbit. Ești fiul meu? Da. A furisit fisoare. N-am deosebit un pastor de un țăran. Mamă, te las, mi-e timpul socotit. Da, știu, tu ești mereu grăbit. De mic voiai să pleci de aici. Și tu îmi spuneai să plec. Da, trebuia să pleci, cum zici. Căci pastor trebuia să ajungi. Ai crescut puternic. Bun, dă-i aminte, păzește-ți viața. Doar atât? Da, viața. Ce e mai presus? Cu sfatul ăsta ai terminat ce aveai de spus? Tu mă vei moșteni. Așa? De aceea ai venit cu buzunarul burdușit? Stai unde ești! Da? Că te lovesc! Ce ai vrut să spui? Ascultă încoa. Îmbătrânesc mereu. Al tău e ce-am agonisit. E socotit și cântărit. Nimica n-am, totul e acasă. Să nu te apropii. Nimic nu voi dosi. Nu-n grob. Să nu mă bănuiești. Sub stânci, sub pietrele din jur, sub ziduri vechi, prin crăpături, sub rădăcini, un ban măcar. Nici pe sub grinzi, nici sub podea, întreagă moștenirea mea, tu, fiul, o primești în dar. Cu ce condiții? Una doar, viața să nu-ți risipești. Și dacă aș face-o totuși? Dacă în seara în care tu, săracă, cu psalmii în mână, ai adormi al morții somn, în loc să plâng atunci, aș cotoci bani după bani și apoi aș smulge lumânarea și la căpătâi ți-aș pune foc. De unde-ți veni gândul ăsta? Ai vrea să spun? Da, vreau. De când eram copil, de atunci, eu nu pot să-l mai uit. Și greu în sufletul meu îl port și în trup ca mușcătura unui lup. O toamnă seara, tatăl meu murise. Tu zăceai în pat. Eu, nesimțit, m-am furișat în umbra tainicei cămări în care sta între lumânări. M-am minunat ce adânc dormea și ce mâini firave avea, mirosea a rufe. Pe sală se aud pași. În raza pală a lumânării o femeie intră. Începe să-l descheie. Întâi îi mută capul mort, îl scotocește, apoi scoate afară un teanc și altul apoi și numără murmurând mai mult, mai mult, mai mult, mai mult. Cu
Chiar ai grea un alt pachet din perneia și altul după aceea scoate. Cu degete înfrigurate sfârșie, rupe în dinți, scârșnește, iar scormonește, iar găsește și numără mai mult, mai mult, mai mult, mai mult. Și astăzi încă o mai aud. Plângea, ofta și blestema. Pe urmă a ieșit cu pași înceți greoi, asemenea unui condamnat purta într-o streanță ce-a furat. Și-a deznădejde suspina: numai atât, numai atât, numai atât, numai atât, puțin, puțin, puțin a fost. Da, ce-am găsit fusese mult prea scump plătit. Mai scump decât crezi și mai rău, cu sufletul fiului tău. Ești știut de mai înainte, și trup și suflet se pot vinde. Eu n-am știut cum merge piața. Eu cred că am plătit cu viața. Ce-am dat e stins și mort acum. Lumina a fost și acum e scrum. Prostia a fost. Parfum, orfum, nici mai știu ce-am dat anume. Iubire-i spune biata lume. Mai știu că lupta a fost grea. Mai știu cum tata mă învăța să uiți pe fiul de pălmaș. Ia pe celălalt, nu lua în seamă că e ofilit, nu-i nărăvaș. Tot mai bogat va fi, n-ai teamă. L-am luat. Și el, drept mângâiere, n-a mai sporit nicio avere. Doar eu, muncind greu, an de an, am strâns averea, bani cu bani. Și acum, când mori, n-ai priceput că sufletul tău e vândut? De mult am priceput și eu. De aceea e pastor, fiul meu, să te îngrijești cum se cuvine de sufletul meu și de mine. Eu am avut avere, tu putere să iert. Vă închipuiți că îmbinând ca două ramuri, moștenire și neam, legați într-o unire moartea cu viața, dobândind și-a veșniciei strălucire, an după an, mereu strângând? Pe mama ta n-o cerceta, ia-ți numai moștenirea ta. Și datoria? Ce-mi tot îndrugi? N-am datorii. E bine atunci, căci eu sunt cel ce o să răspundă de polița cea mai măruntă. Să-ți ceară asemeni socoteală nu-i lege. Învață să vezi, ești orbită. Lăcașul Domnului în lume l-a întinat și darul cerurilor rar al sufletului ți-e murdar, iar chipul lui divin acum e sub mucegaiuri îngropat și duhul cândva înaripat cu aripile mlaștini zace. Aceasta-i datoria. Unde când cel mai presus de noi va vrea să o ceară înapoi? Unde atunci te vei ascunde? Așa e, unde, unde? Nu te teme, nu te teme, nu te teme. Ia fiul întreaga datorie asupra lui. Le ia pe toate. Iar chipul Domnului, pe care l-a întinat, luciva în soare, așa vreau eu. Apoi, la vreme, te duc prin moarte în veșnicie. Și datoriei și păcate? Nu, nu, doar datorii. Numai pe ele, doar datoria sufletească. Tu singură răspunzi pentru păcate. Când jefuită-i omenirea de niște sclavi, un altul asudă răscumpărând jaful printr-o dă, dar crima-i crimă. Făptașul numai prin căință îi spășește sau prin moarte. Să ajung de-aș mai avea putință acasă în umbra mea de gheață. Prea-i soare mult aici. Prea arde și gânduri otrăvite naște. Te duc în umbra ta. Mamă, eu nu-s departe. Când ai să vrei și tu cunoaște lumina cerului și iarăși să fiu cu tine, dă-mi de veste și vin. Dar vei veni cu aceste judecăți? Nu, am să viu doar cu căldura unui fiu și cu a preotului iertare, să te feresc de vântul tare al zbuciumului.
la picioare să-ți stau și să-ți alin durerea sângelui arzând. Îmi juri? Am să răspund chemării. Jură-mi. Îți jur. Dar o condiție am atunci. De bunăvoia ta să arunci tot ce te leagă de pământ. Să mergi săracă în mormânt. Cum? Ceri focului să se despartă de flacără, să nu mai ardă? Să se despartă marea cer de ape, iernile de ger? Tu ceri prea mult. Atunci încearcă în mare să mă zvârli din barcă și roagă apoi pe Dumnezeu să te binecuvânte. Greu mă osândești acum, băiete. Dă-mi alt canon să rab de sete și foame. Dar nu cere preț ce e mai scump acestei vieți. Da, ce e mai scump. Tot restul nu e nimic la judecata lui. Pomeni voi face, dani, mile. Dai tot. Dau mult, copile. Tu nu mai poți să scapi de n-ai să mori ca Iov pe scrum. Acasă, hai, să strâng în brațe tot ce-am agonisit o viață. Tot ce e încă al meu pe lume. Tot ce mai poartă al meu nume. Averea mea, avutul meu, rod al durerii mele, greu. Tot ce-am putut cu trudă strânge, rupându-mi pieptul până la sânge. Rămâi, părinte, în preajma mea, cu noi păcate s-ar putea să mă încarc în greul ceas. Voi pierde tot, știu, totu-ți las. Dar nu acum, e prea-n pripă. Așteaptă cea din urmă clipă. Dimineața mi-a fost stearpă. Minciuni doream, petreceri, bucurie, tot ce-i vânt și nebunie. Vise mari, frumoase vise. Albe lebede pe lacuri mă purtau cu voie bună către alte zări și pracuri. Vream să birui prin furtună răul veacului. Acum, rupt de oameni, ca într-un vid sub un cer închis, mă închid pe pământul meu natal. Drumul meu sub jug de fier, munca aspră, datoria-i singura mea sărbătoare. Dar Dumnezeul care trebuia să cadă... Cade însă tainic. Nu sub spade, nu văzut de oricine. Nu o faptă de erou va să nască un om nou. Stai! Dă-mi ce mi-ai luat. Ia acolo, Einar. Agnes, alege între groapa asta rece și lumină, Agnes. N-am ce să aleg. Agnes, lasă-l. Hai, întoarce-te acasă. E o vorbă veche, greu de dus, ușor de spus. Domnul pașii să ți-i poarte. Te așteaptă ai tăi. Le scriu. Mergi spre est, spre vest, oriunde. Pentru tine eu sunt moart. Între jertfă și plăcere, între cântec și durere, între moarte și între viață. Alege, Agnes. În adânc de nopți, prin moarte, eu văd soare în zări, cum arde. Plecă, Einar, după ea. Stăpâne drag, privește în zare. Aștept, Agnes. Ești frământat, Brand. Aștept mereu. De 3 ani neîncetat aștept și vestea nu mai vine. Și azi, în zori, am aflat că aproape-i ceasul și se teme. Du-te fără să te cheme. Nu pot, de nu va arde în remușcare, nu-i pot da nicio alinare. E mama ta. Nu-i un temei să mă închin la zeii ei. Ești crud. Cu tine? Nu, eu... Ți-am spus că drumul meu e greu? Nu e greu, nu te-ai ținut de vorbă. Ah, crud e acest ținut. Pălește aici frumoasa-ți față. Casa noastră stă sub stânca asta, sumbră, sub avalanșe și sub umbră. La adăpost e așadar. Aici nu-i pic de soare. Ba da. Pe fruntea muntelui blând joacă razele lui calde. 3 săptămâni de vară, strâmbe.
și doar acolo sus, pe stânci. Brand, tu ești rost de o spaimă. Ba tu? Ba tu. Un gând? O taină? Și tu, Brand? Te afunzi ca într-un abis. Hai, spune-mi. Teama roade în mine. Te temi. De ce? Pentru Alf. Alf. Dar nimeni nu ni-l va lua. Domnul e bun. Pruncul va crește mare și voinic. Ce face? Doarme. Privește. La boli și rele nu visează. Ce mică e mâna lui. E palid. Las că se întărește. Ce dulce și adânc e somnul. Dormi, dormi, te binecuvânteze Domnul. Știi, Agnes, prin voi, asupra muncii mele, coboară pacea. Din trudă și necazuri grele, voi faceți viața mea senină. Tu îmi dai curaj și forțe îmi cresc din jocul lui copilăresc. Martirium socotise în drum și iată-mi ușor, ca fumul, cu bucurie în orice loc. Tu meriți, Brand, acest noroc. Ai luptat, te-ai chinuit, ai pătimit. Cu sânge ai plâns, știu, deseori. Dar totul mi-a părut ușor. Tu ai aprins în mine o mare iubire, ca o zi cu soare. Nu o cunoscusem niciodată. Nici mamă n-am iubit, nici tată. Întreaga duioșie ascunsă în mine sta să învie prin voi, prin tine. Viața mea. Și totuși aspru mai iubești. Pe cine îl mângâi, îl lovești. Pe tine, Agnes? Pe mine nu, dragul meu. Eu mă simt bine, dar mulți fug, parcă prinși de frig când tu ceri totul sau nimic. Iubirea lor e un sicriu, nu știu și nici nu vreau să știu. Iubirea Domnului nu-i slabă, nici milostivă. Mai degrabă e aspră, până în groapa morții. Ce a răspuns la Ghetsemani când, în lacrimi și spaime, fiul l-a rugat? A îndepărtat potirul atunci? Nu. Până la fund îl dărui. Of, niciun suflet n-ar scăpa de-l judeci cu măsura ta. E scris cu litere de foc. Fii credincios până la moarte. Sudoarea spaimei nu-i de ajuns. Prin foc de martiraj să treci. Că nu poți, iartă cel de sus. Dar că nu vrei, nu iartă în veci. Da. Cum spui tu, așa e, știu. Bine. Du-mă, du-mă în slăvi cu tine în cerul pe care l-ai ales. Vreau, cred. Dar mi-e curajul frânt. Mă clatin și mă tem ades. Eu sunt legată de pământ. Agnes, pentru toți e scris același lucru. Niciun compromis. Pe om îl judești după fapte, chiar neîmplinite, chiar uitate. Această lege fie-ți dată. Oriunde mergi tu, merg și eu. În doi, urcușul nu e greu. Hei, turturele îndrăgostite, în umbra stâncilor cernite. Bătrânul doctor, la noi. Nu, nu, nu vin la voi. Sunt supărat, știi doar. Auzi, să alegi asemeni loc în care vântul iernii rece prin suflet și prin oase strece. Eh, cu bine, merg la un bolnav. La mama? Da, hai și tu, la drum. Nu. Ai fost? Nu. Păi atunci hai. Nu acum. A, ești aspru, pastore. Grozav. E, mă duc. Prin ger și vifor mă duc, cu toate că, firește, știu că nimica nu-mi plătește. Fiți binecuvântați și ușurați ceasul greu. Voința-mi bine mi-o cuvântă. Când sunt chemat, ea mă avântă. Da, v-a chemat. Nu și pe mine. Aștept. Aștept ce nu mai vine. Sărmană fată, atât de blândă, pe o mână gata de o sândă. Nu-s aspru. Sângele și-ar da să-i spele mamei inima. Drept moștenire mi-au în spate de bună voie ale ei păcate. Plătește ce e al tău. Vreau tot. Și mi-e destul atâta tot. Părinte, ai în registru vieții scris Conto Caritatis, ți-e gol ca o fecioară în vis. Nu e bine așa și totuși, oare așa e? Nu, pentru că întâi de toate e legea setei de dreptate. Nu-i martiraj să mori nedemn la pieptul unei cruci de lemn, ci întâi să vrei să mori pe cruce.
să vrei, în chinurea te duce. Așa doar mântuirea-ți capeți. Brand, stai lângă mine. Și dragostea vine atunci ca porumbei albi pe vânt. Dar nu aici. Cu neam scursură, iubirea cea mai bună-i ură. Ură. Lupta lumii întregi, de ce cuvânt mic poți să o legi? Mă duc în casă. Stă prăbușit și parcă plânge, lipit de-al fiului său pat. Lipsit de un ajutor, de un sfat. Uf, ce iubire aspră soarbe din pieptul acesta de bărbat. Al fâie drag, al lumii șarpe din inima lui n-a mușcat. Își frânge mâinile pierdut, e alb ca varul. Ce-a văzut? Nici o chemare? Nu. Chemare, iată-o, vine. Părinte, haide! Da, îndată. Ce vești aduci? Nu prea de bine. Sta în pat cu fruntea înclinată și a spus: fugi, cheamă-l pe părinte să-mi împlinească cele sfinte. Dau jumătate din avere. Cum? Nu. Vii, nu. S-ar cere să mint, dar eu nu mint. Jumătate? O fi gândit tot? De se poate. Du-te și spune-i: mori, părintele nu vine. Cu biciu acestui greu cuvânt am să o lovesc cât pot de blând. Un gând doar de-o s-o mai aline, că Domnul n-o fi crud ca tine. Plec, dar... Alinul acesta varsă numii duhoane aleșurilor ciumii, cu milogeala lor sperjură, să închidă judecății gură. Așa firește se cuvine. Cunosc ei omul lor prea bine. Știu ei că moșneagul le iartă iute furtișagul. O veste nouă! M-am întâlnit cu altul, părinte. În chinuri s-a rugat fierbinte. E în pragul negrului mormânt. De nu vii, iartă-o cu un cuvânt. Te du și spune-i încă o dată bolnavei: masa ei curată o vreau, să fie demnă iar de vinul și pâinea de har. Prea bine, plec din nou. Nu poate o ființă omenească ceea ce vrei tu să împlinească. Nu, ai dreptate să te temi. Concepția acestor vremi e strâmbă. Nu-i om care nascuns să-și dea de bunăvoie a avut un trec prin testament. Sunt toți robiți de acest pământ, deasupra groaznicei genunchi, când arca vieții lor s-a frânt, se prind de orice uscăciun, pe un strop de glod nădejdea-și pun. Și acestui neam de oameni mici, tu îi strigi totul sau nimic? Când vrei să birui, nu te frângi, te înalți chiar din căderea adânci. Agnes, vezi de cel ce doarme, ca să viseze cântă-i plând. Un suflet de copil e sfânt, o apă în soare. Mergi! Brand, gândul tău mereu spre alf dă să se abată. Veghează-l doar. Spun un cuvânt, doar un cuvânt. Puternic? Blând. Cel fără vină va trăi. Atât am. Nu va îndrăzni nici Dumnezeu să-l ceară. Dar dacă totuși el va îndrăzni, că iată a îndrăznit și odinioară lui Isaia să-i o ceară. Nu, eu am plătit cu o mare grea jertfă sfânta mea chemare de a deștepta cu glasul meu ca tunetul lui Dumnezeu pe cei ce dorm pe acest pământ. Minciună! Nu, nu în acest cuvânt stă jertfa. M-am trezit curând când Agnes a venit și m-a îndreptat spre același țel, dar am plinit tainic. Acum se îndreaptă spre marea judecată. S-a pocăit? N-aș zice. Legată de avutul său așa rămase până la urmă. Un suflet oare așa se curmă cu întreaga viața lui sterilă? Mai blând e poate judecată nu după legi, ci după milă. Ce a spus? A spus oftând odată: nu are sufletul Dumnezeu atât de crud ca fiul meu. Pe stânca morții și în furtuna păcatului mereu minciună. Vrei deci să întorci dinspre apus acele vremuri ce s-au dus? Mai crezi în pactul fără asamăn cel dintre Dumnezeu și oameni? Fie ce timp își are un crez. Al nostru, precum poți să vezi, nu-i focul răsucit pe bici, cu inimi fierte în cazan din basmul bietelor bunici. Azi, crezul nostru-i fi uman. Uman, da. Josnicul cuvânt, lozinca întregului pământ,
Sub el se ascunde un pier de vară când stă ca un molâu să piară. Din el un laș meschin se înfruptă, ferindu-se mereu de luptă. Prin el, senin, sperjurul minte. Oare a fost Domnul cu Hristos uman? Cu Dumnezeul vostru jertfa lui Crist pe cruce ar fi diplomație către cer. Gemi, suflete în furtuni. Da. Gemi, trece. Da. De poți să plângi, trece. Doctor, da? Hai repede, hai. E ceva? Mă sperii? E ceva cu copilul? Rece, un șarpe inima-mi cuprinde. Ce? Hai repede, o Doamne sfinte. Muri în păcat cum a trăit. Nu-i de la Domnul acest semn. Răspund acum însutit de tot ceea ce am moștenit. Te voi trăda, sunt nedemn. Mi-ntinde Domnul spada grea și îmi pune în piept mânia sa. Acum să sfarm și stânci cutez. Ia tot ce ai și fugi ca vântul. Rămân, chiar de-ar plezni pământul. Atunci copilul va muri. Alf? Fiul meu, ce groază îmi vine în mine. Alf, copile! Aici nu-i soare, Brand, nu-i lumină, doar vânt polar fără hodină, doar cesuri reci, doar noaptea dâncă, pe aceste văi o iarnă încă și nici un fiu n-o să mai ai. Brand, pleacă, scapă-l cât e viu, dar iute, mâine cel târziu. De seară, azi, acum, nici vântul rece, nici zăpezi n-o să-l înghețe, hai să vezi. Hai, Agnes, repede, la drum! Oh, Agnes, Agnes, moartea ți se înjurui lanțurile dese. Agnes! În taină am tremurat mereu, dar n-am văzut întregul rău. Dar scapă, doctore, spune, e vreo rază? Da, da, dacă îl veghează zi și noapte cu grijă tatăl său. Dar sunt convins că îl veți vedea zburdând, voinic și teafăr, pe curând. Oh, mulțumesc! Agnes, îmbracă-l gros, fiordul seara în răcoros. Mă duc! Cu alții ești neîndurător, cu dumneata mergi mai ușor. Ce vrei să spui? Ai fulgerat în contra mamei și ai tunat. Pierdută ești ca praf un vânt de nu mergi goală în mormânt. Și așa ai fulgerat mereu când turma suferea din greu. Azi, naufragiat din barcă, de sinul apric când te încearcă, de pe epav arunci azi toate epistolele înflăcărate. Acum, la adăpost să pui viața propriului tău pui. La drum, prin golfuri, arzi de jale, fugind de leșul mamei tale, de oameni, de chemarea sfântă, de-a preotului greosând. Sunt orb acum? Am fost aldată? Fă ce-i dator să fac un tată. Brand, nu te condamn. Îmi pari mai mare în ceasul acesta de încercare, de grijă și necaz bătut, decât puternic și temut. Cu bine, viața îți întinde oglinda ei. O, Doamne sfinte, vezi omul ce spre ceruri tinde. Te las. Cu bine, Brand. Acum greșesc ori mai înainte. Brand, suntem gata. De varți-e fața. Ecoul vorbelor rostite aici, mă ia încuțite. Sunt gata. La ce? La ce e drept să fac o mamă? Pastorul! Pastorul, știți? Pastorul a zburat! Jos în văi și sus pe munți, pricolici și dragi mărunți, mișună, pociți și răi. Lovesc ca niște găi. Un ochi mi l-au și mâncat, inima pe jumătate. Mă descurc cu ce-au lăsat, cu ce resturi am, cu toate. Te înșel, Gert, sunt aici. Tu? Da, pastorul însă nu e. Biserica din sat goală-i, lacăt încuiat, neagră-i, veche, ca de scrum. Și slăvita mea acum. Pastorul are veșmântul alb, din fire de zăpadă. Hai să-l vezi și tu în posadă. Suflet frânt, din care vis idolul tău te-a trimis. Idol? Ce aceea oare? A, idol, idol, da, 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 știu bine, de vopseli și aur plinie, când mărunt, când foarte mare. Idol? Ia-stai, tu nu-l vezi? Uite, sub veșmântul e ales. Uite, mâini, mâini, picioare de copil. Lasă-mă. Uite, nu-i vezi spaima mare în care parcă ar vrea să și înfășoare plodul în pătura vopsită? Uite, îl acoperă, îl acoperă îngrozită. Idol, vezi-l, iată-ți-l. Mai ai lacrimi, rugi tu, tată. Agnes, această fată mi-a trimis-o Dumnezeu. Şi!
Goală-i biserica în stea, lacătul a fost încuiat. Pastorul pe vulturi zboară! Hai la drum, e timpul. Care drum? Brand, copilul. Spune odată ce -s eu, pastor sunt sau tată? Dar tu n-aș și Dumnezeu, nu eu voi da răspunsul. Tu ești mamă, eu ce sunt, tu ai ultimul cuvânt. Tu mi-ești soț, voi asculta numai de porunca ta. Ia-mi acest pahar, mi-e teamă. Atunci eu n-aș mai fi mamă. Mă condamni. Poți să alegi alt drum? Mă condamni acum mai greu. Crezi în marea ta chemare? Da, cuvântul care arde, spune-l. Drumul tău e Dumnezeu. Atunci, la drum. Care drum? E timpul. Doamne Iisuse, jertfa pe care o ceri, dă-mi lumină. Îndrăznesc să o înalț spre cer. Iisuse, dă-mi lumină. Nu mai vine, nu mai vine nopți. Nopți de nepătruns, câte doruri fără o șoaptă de răspuns. Cad fulgi mari, legănători, îmbrăcând în giulgiul lor alb biserica bătrână. Scârție poarta, pași, pași de bărbat, intră, intră, ai venit, Brand! Copila mea! Uf, de când te aștept să vii? Stai cu mine, stai cu mine! Copila mea! Nu mai pot să îndur nopți de spaimă fără tine, nu mai pot, noaptea întreagă, toată ziua! Copila mea, sunt aici! Nu mai am vlagă! Te-am pândit cu chin, cu dor. Am legat câteva flori, câte am apucat să adun de astă vară, să le pun pentru pomul de Crăciun. Buchețelul lui, da, l-a primit. E sub zăpadă cu nunița. Doamne bun, e la... La mormânt. Taci, taci! Ștergeți ochii. Îi șterg eu, lasă. Sufletul mă mai sângerează. Rana mă mai doare încă, nu mai pot. Stă să mă frângă. Să uit puțin, să mai treacă o vreme. Nu o să mai plâng, nu te teme. Noaptea Domnului e asta? Nu mă certa iar, lasă. Cum zburda mai an prin casă. Și anul ăsta chipul blând este în mormânt. Taci, taci. Dacă ți-e frică, trebuie să-i spui pe nume. Trebuie să strigi, deci strigă. Cuvântul crud te doare și pe tine. Știu eu, știu. Fruntea ți-e plină de sudoare. Stropii de pe fruntea mea sunt numai apă din fiord. Iar în ploape numai nea care s-a topit acum, nu? Nu, nu, sunt prea fierbinți, curg din suflet, să nu mă minți. Agnes, nouă, ni se cere să fim tari. Da. Ah, azi am fost dârzi pe navă. Stând la cârmă, am simțit cum puternic Dumnezeu dreptul mi l-a consfințit cu un botez plătit din greu. E ușor să înfrunți furtuna, dar eu... Eu pe care nu mă alină timpul, chiar și dacă aș vrea. Eu de luptă sunt străină și de măreția sa. Eu, departe de lumină, mistuindu-mă așa, în casă îmi duc rostul fără preț și mic, de amintire chinuită, neputând să uit nimic. Tu, un rost mic fără preț? Oh, dacă îmi pierd vreodată firea și nădejdea și mi-e tulbure privirea, gându-i frânt sufletul, laș. Mi se pare atunci un dar că pot plânge. Agnes, Domnul atunci mi-apare cum nu l-am văzut nici când. Atât de aproape îmi pare că îi simt pieptul respirând și mi-e dor să mă arunc strâns sub brațul de părinte, să mă țină îndelung lângă pieptul lui. Toate mi se par prea grele. Mii de gânduri port urlând și gemând pe un singur gând. Dă-mi curaj să-mi regăsesc datoria și pe mine. Brand, stând singura aseară, a intrat aici în odaie. În cămașa lui ușoară, poticnind cu pași mărunți, a venit la patul iar, cu surâsul drag pe gură și-mi părea că mă tot cheamă cu mânuțe întinse. Mamă, parcă ar fi cerut căldură. Agnes! Da, lui Alf e frig. Cum n-ar îngheța? Cum crezi între scânduri sub zăpezi? Leșul îi zace sub zăpadă, dar copilul în ceruri e. Leșul acesta întotdeauna pentru mine e fiul meu. Sufletul și trupul sunt una. Să despart ca tine sufletul de trup nu pot. Pentru mine sunt un tot. Alf de sub zăpezi e același Alf din cer. Să se vindece de spică rana întreagă sângerând. Dă-mi curaj, Brand.
dă-mi putere, fă-ți cuvântul mângâiere. Nu găsești tu graiul milei să-mi aprinzi lumina zilei? Domnul tău stârnește teamă ca un rege într-o cetate. Cu durerea mea de mamă, cum să ajung la el? Dacă vrei și poate să te aline domnul tău de mai înainte... Nu, nu mă întorc la el. Totuși, cât un dor mă înclină către țărmul vechi, spre acel țărm de soare și lumină, totul aici îmi pare greu. Țelul tău, atac e mare, visul, lupta, drumul tău, stâncile ce ne înconjoară și fiordul ca o gheară. Luptă, beznă, iarnă, frică și biserica e mică. Mică? Iar același gând. Oare el plutește în aer? Cum e mică? Fără să înțeleg de plin, știu atât. Biserica nu e pe măsura ta. Agnes, iar rostești cuvinte mari, iar mi-arăți a mea chemare. Casa Domnului e mică, vom clădi o alta, mare. Azi văd clar că Dumnezeu mi te-a dăruit pe tine. Te implor. Acum stai cu mine. Stai cu mine. Agnes, unde pleci? E Crăciunul. Bucurie vreau, Brand, și lumini să fie. Domnul de-o să ne privească, își va vedea cei doi copii triști de o liniște cerească. N-au de ce să se ferească a zâmbi. Vezi că știu să nu mai plâng? Da, lumini aprinde iară, asta e menirea ta. Iar tu, până la primăvară să ridici biserica. Agnes! Da, lumină! Dă-mi lumină! Iată lumina de Crăciun. Da, Brand. Lumina. Nu-i târziu? Nu. Nu. Dar aici e frig. Ai înghețat. Nu. Ce voinic. Nu vrea lumină? Nu vrea foc? Pune lemnele pe foc. Nu vreau. Aici am să pun un sfeșnic. La celălalt Crăciun râdea. Era vioi. Voinic. Voia să prindă în pumnul mic lumina. Se sălta în picioare și întreba de nu e soare. Jertfa ta, degeaba în gâtlejul abisului se duse, de-i scalzi acum în lacrimi groapa. Pe ce drum cumplit te-a duse, abrupt și strâmt și lung și greu năpraznicul tău Dumnezeu? Voința doar pe acesta îl știe. Dar cel al milei? Jertfa vie e unica vieții măsură. Abia acum întreg mi-apare cuvântul groaznic din scriptură, pe care până acum nici când nu-l pricepusem. Ce cuvânt? Cel ce vede pe Domnul moare. Ce? Nu, nu-l privi. Închide ochii. Văd. Nu-i el. Tu suferi, Brand, tu. Te iubesc. E grea iubirea ta. Prea grea? Să nu mă întrebi. Îmi ești soție? Deci îți cer tot pentru drumul către cer. Cere-mi, cere-mi, dar să nu pleci. Bine, vreau doar să stau puțin cu mine. Zidesc biserica în curând. Cea mică va pieri în hău. Cu tine pacea și cu mine. El citește. Glasul meu nu-i ajunge la ureche. Niciun ajutor, niciun sprijin. Dumnezeu e ocupat de Crăciun. Șade în cerul lui de veghe și ascultă în dans și în cânt cum petrec pe acest pământ cei bogați și mulțumiți, liniștiți și fericiți. Cei ai căror fii sunt vii, cei ce nu au nopți pustii, nu mă vede. Nu ia în seamă singură cum plânge o mamă. Nu mai flacăra ta, moarte, zid și laca te va arde, drugi și lanțuri și zăvoare, toată trista închisoare ce m-a rupt de alf al meu. Multe am împlinit până ne vom întâlni, multe, multe în tăcere. Vreau să pot, vreau să fiu tare, însuși Dumnezeu mi-o cere. Da, acum
e sărbătoare. Cum a fost celălalt Crăciun? Îl voi serba. Mi-adun dintr-un vis fericirea vieții mele. Toate lucrurile acelea înțelese doar de o mamă. Veșnic fugă la mormânt, veșnic jocul morții în gând. Dormi, dormi, truda zilei tale s-a sfârșit. Da, e pe cale, lampa nopții se aprinde. Sunt sfârșită, mă cuprinde ca o apă neagră somnul. O să-l căutăm pe Domnul. Noapte bună. Noapte bună. Mulțumesc. Pentru tot îți mulțumesc. Nu, nu pot să fac să sune cântecul de rugăciune. Orga schiaună și țipă. Poltă, ziduri, totul pare copleșit de o apăsare, închizând orice acord care abia se înfilipă, ca sicriul greu pe un mort. Orice încerc, nimic nu spune. Orga nu mai vrea să sune. Vocea mea înapoi se întoarce spartă, răgușită, stinsă, moartă. Și cu glas dogit de clopot, ca un geamăt dintr-un piept de om sfârșit. Pare că în amvon sus sta însuși Domnul și în mânie respingea cu mâna sa vorbele-mi de pioșie. Am visat o minunată casă a Domnului, măreață. Am dat jos ce-a fost odată. Iată, casa-i ridicată. Toți exclamă în admirare, vai ce mare, cât de mare. Oare așa-i? Cum ei o văd? Mă-nșel eu când o văd? E în zidurile aceste chinul care le-a născut? Oare în templu acesta este visul meu de la început? Seamănă el, așa cum e, cu o boltă înaltă peste suferințele din lume. Agnes, dacă ar mai trăi, și în cele mai mărunte lucruri, ea știa să vadă măreția și să înfrunte îndoiala totodată. Și într-o rază de lumină ea lega cu un singur gând cerurile de pământ. Steaguri, flori, ghirlande, cântece, corde școlari. Va veni puhoi de lume, toți să mă salute vor. Numele-mi cu aur scris, Doamne. Dă-mi lumină, ori prăvălește-mă în abis. Laudele aduse mie mi se par vrăjitorie. De-aș putea, ah, de-aș putea să mă fund într-o uitare, ca-n grota unei fiare. Salut, om nobil, minte rară, a cărui faimă legendară străbate acum întreaga țară. Te răsfățăm aici ca-n cer, cu drag, cu tot ce avem noi peste puteri. De azi ești cavaler în Sfântul Ordin. Vei purta pe piept înscrisă Sfânta Cruce. Eu port o cruce mult mai grea pe care nu o mai pot duce. Așa ai fost mereu, bizar. Doamne Brand, nu te gândești? Pălăvrăgești, pălăvrăgești. Și nu pricepi, nerod, ce ești din toate câte ți le-am spus, nimic, nimic. Eu mai presus de ce se măsoară în lumești măsuri, în țoli ori coți vorbesc. Despre ceva nelumesc ce înalță sufletul și îl aprinde, ce cugetul și visul prinde. Sunt obosit. Du-te, spune tuturor să știe. Da, biserica e mică. Cum? Aiurea asta, e nebun. Da, biserica e mică, îmi ziceam.
s-o dublez, asta-i câștigă. S-o înzecesc și asta-i tot. Când s-ar fi cerut să strig numai totul sau nimic, eu am lunecat pe un drum greu, de compromisuri goale. Nu! Nu asta visam cupa jertfei când goleam. O biserică am vrut să cuprindă bolta largă, nu doar dogma și credința, ci tot dreptul vieții nouă dat de Dumnezeu. Munca zilei ce te frânge, ser de tihnă, nopți de gând, focuri tineresc din sânge, tot ceea ce rând pe rând fiecare în suflet strânge, râul în vale clocotind și cascada, grav răsunetul furtunii, glasul mării și al cenunii, cântul orgii lung vibrând. Piară templu acesta, care numai în minciună-i mare. Fiți ca pruncii, adunați-vă ca ei în biserica vieții. Nu, nu, încă nu. Nu mă vor frânge. Acel templu e zidit pe sânge. Sub el mi-e viața îngropată, dar sufletul nu. E crunt să rămâi singur. Sunt cu moartea în jurul meu. N-am un mâine, un suflet doar, atât, să-mi dea nădejde și tărie. Vulturul! Vulturul nu l-ai zărit? Gerd! Ba da, ba da, Gerd, l-am zărit acum. Pușca asta i-am furat-o unui vânător de reni. Cu oțel am încărcat-o și argint. Bieții săteni cred că sunt nebună. Dar, părinte, ce te frânge? Ce ai? Ești chiop? M-au gonit oamenii. Ți-e numai sânge fruntea, capul. M-au lovit oamenii. Focea ta ca un cântec răsuna înainte, a cui scrâșnită ca de frunză ruginită. Toate, toți. Ce? M-au mințit. Te recunosc, te recunosc. Cum oare, pastor, te-am crezut? Pe el și pe lume scuib la fel. Pum! Tu ești omul. Tu ești omul cel mai mare. Biet nebun, crezui la fel. Mâinile dă-mi, să le văd. Mâinile? Rănite în cuie. Sânge, sânge închegat prin păr. Mușcături de spini pe frunte. Tu ai fost bătut pe cruce. Nu. O văd, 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 tu. Tu ești strălucitorul, nu. Tu ești tu, tu ești, nu, mântuitorul. Piei, piei. În genunchi să-ți cad, la picioare să mă închin. Piei. Tu sângele ți-ai dat să ne izbăvești de chin. Izbăvire cere sufletul sărman. Să-i ucizi pe toți, pe rând. Nu pot, mă înfrânt. Nu, nu, tu în frunte stai tare. Tu în cui ai fost țintit, ești ales, ești cel mai mare. Un biet viermes. Știi tu unde ești? Da, sunt pe întâia treapta scării, iar piciorul meu e frânt. Nu, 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 știi tu unde ești? Da, știi? Văd, da. În largul zării piere mantia de ceață, da, și... Da, și piscul negru, iată, până în ceruri se arată. Biserica de gheață. Da, ești oaspete. Dorul ar vrea să mă tot poarte după liniște și soare, după pace și alinare, după bogăția vieții. Numele tău, o, Iisuse, l-am rostit mereu arzând, nu m-ai strâns la piept. Mi-ai trecut pe lângă buze doar ca un străvechi cuvânt. Dă-mi din pâinea mântuirii, dă-mi acum... Cât de puțin un strop dintr-al vieții vin dulce al tămăduirii. Ce plângi? Plângi. Plângi cu foc și jar. Din obraj ție saburi, iar giulgiul vechiului ghețar se topește în lacrimi grele și se schimbă apoi în scurum. Ca așa amintirii mele gheață.
ca vechiul talar pe al pastorului meu sfânt altar de gheață albă. Cum, cum de n-ai plâns până acum? Iarna legii te doboară, apoi iarăși soare. Vară. Vream ca sufletul să-mi fie piatra în care Domnul scrie. Versul vieții de azi înainte va fi dulce și fierbinte. Gheața s-a topit. Pot plânge, pot am ruga și frânge. Iată-l colo, iată-l colo, ce urât e! Piscul negru la dumbri cu aripile lui late. Ceasul mântuirii bate, glosul, glosul lapte l-ar lovi. Ce-ai făcut? Se prăbușește! L-am lovit în dreptul frunții. Ce-ai făcut? Țipă, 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 de răsună munții. Zboară, fugi peste tot. De pe munte ca de pod, uite. Ce-ai făcut? Mare și ce alb e, drage, hai! Prăvălește-te încoace. Ce-ai făcut? Ce vuie de grozave. Cuvânt atât de lesne, luat în vânt și risipit de toți. Liruga strigă de iertare. Stau în genunchi și încurcă drumul, cerșind mereu un loc pe grumazul lui Iisus. Și eu la porțile cerești aș fi putut să mă prostern la cel pe care cutremurat să-l preamărești. Da. Dar în ceasurile ce s-au scurs, când Alf pleca pe-a morții cale, când nici sărutul mamei sale vreun surâs nu i-a mai smuls, ce-a fost atunci? Nu m-am rugat? De unde atunci acel vârtej ciudat de armonii venind din zări, urcând spre albastrele tării, ce mă luă și liniști? Nu m-am rugat? N-am fost flămând de rugă? N-am vorbit în gând cu Domnul? M-a auzit din slava lui? Va fi privit căsuța Antoliu unde am plâns? Ce știu eu? Totul acum s-a stins și zbesne în jurul și tăceri. Nici o lumină, nicăieri. Agnes, lumină! Agnes! Ați ascultat Brand de Henrik Ibsen. Traducerea Haralambie Grămescu. Adaptarea radiofonică Ilinca Stihi. Distribuția a fost următoarea: Brand, Gheorghe Visu. Mama lui Brand, Irina Petrescu. Agnes, Ana Ioana Macaria. Einar, Cristian Iacob. Primarul, Radu Amzulescu. Omul, Valentin Uritescu. Doctorul, Ion Siminie. Gerd, Ioana Calotă. Femeia, Diana Dumbravă. Altă femeie, Anne-Marie Ziegler. Redactor, Crenguța Manea. Regia de studio, Milica Crăinicianu. Regia muzicală, Patricia Prundea. Regia tehnică, inginer Luiza Mateescu. Regia artistică, Ilinca Stihi. Producător, Domnica Țundrea. O producție a Teatrului Național Radiofonic 2004.